There is one faith, one hope, and one baptism, one God and Father of all. There is one church, one body, one life in the Spirit now given so freely to all. For he who would be great among you must be your servant. Come to me, all who labor and are heavy laden. I was naked, and you clothed me. Întotdeauna e foarte greu să definești ce e bine și ce e rău, atâta timp cât nu avem același punct de reper, cât nu pornim de la același dreptar. Asta a făcut diavolul în grădina Edenului. A vrut ca omul să fie acela care definește binele și răul. Și de atunci confuzia este mare între oameni, pentru că ce este bine pentru mine e rău pentru celălalt. Am să dau un exemplu. Cineva merge și găsește pe stradă 100 de lei și va fi atât de fericit încât va spune: mi s-a întâmplat un lucru bun astăzi, am găsit pe stradă 100 de lei. Însă cel care a pierdut 100 de lei va spune: ce lucru rău mi s-a întâmplat astăzi, am pierdut 100 de lei. Ceea ce pentru unul este bine, pentru celălalt este rău. Pentru că uneori ce este o sectă pentru mine, nu este o sectă pentru tine. Ce este o sectă pentru o persoană, nu este o sectă pentru o altă persoană. Dacă nu accepți Biblia ca reper, comparațiile noastre întotdeauna vor fi diferite și concluziile vor fi diferite. Propun ca punct de plecare Biblia, Sfânta Scriptură, și față de ea să ne raportăm și față de ea să identificăm dacă o grupare de oameni reprezintă o sectă sau nu. Pe lângă Biblie am să folosesc și dicționarul explicativ al limbii române, care definește în 3 moduri o sectă. Secta este o comunitate religioasă desprinsă dintr-o religie mare sau desprinsă dintr-o biserică oficială sau desprinsă dintr-o comunitate principală. Iar această desprindere este în vederea practicării unui cult independent bazat pe o doctrină proprie. Acum, ca să putem defini cuvântul de sectă și să putem identifica o grupare de oameni ca fiind sectanți, ar trebui să vedem cine este, să răspundem la această întrebare. Care este religia mare, care este biserica oficială sau care este comunitatea principală? Pentru că ce reprezintă sectă în România nu reprezintă sectă în Statele Unite sau în Germania sau în Anglia și așa mai departe. Și eu propun ca punct de plecare Biblia, adică creștinii primului secol. Creștinismul așa cum l-a lăsat Mântuitorul, Iisus Hristos. Și propun ca religia mare, biserica oficială sau comunitatea principală să fie comunitatea credincioșilor și a apostolilor de la început, găsită în Biblie pe paginile Sfintei Scripturii în Cartea Faptele Apostolilor. La această comunitate ne vom raporta, la această religie mare, la această biserică oficială, la această comunitate principală. Asta înseamnă că orice grupare de oameni, indiferent de număr, indiferent de cât de mare ar fi, dacă s-a desprins de comunitatea principală inițial, de creștinii primului secol, și a introdus în practica și în învățătura lor alte doctrine proprii, nelăsate de Apostolul Pavel, nelăsate de Mântuitorul Hristos, asta înseamnă că o astfel de biserică, indiferent de numele ei, se îndreaptă spre denumirea de sectă. Orice grupare de oameni care se apropie, care păstrează aceeași linie, aceeași învățătură, aceeași practică, aceeași doctrină, ca cea a apostolilor din primul secol,
aceea nu poate fi numită o sectă în contextul creștin. În orice grupare religioasă, în orice comunitate creștină care s-a desprins de comunitatea inițială, de creștinii primului secol, de învățătura apostolilor, în orice astfel de comunitate vom găsi și vom putea identifica spiritul de sectă. Este acel spirit care îi face pe oameni să evidențieze diferențele care îi despart de ceilalți. Și întotdeauna când vom avea de-a face cu oameni care se numesc creștini, de un fel sau de altul, la un moment dat ei îți vor pune o întrebare care este specifică grupării în care ei se adună. Veți fi la un moment dat întrebați dacă ați primit botezul. Asta vor spune unii oameni pentru care botezul este o învățătură esențială în jurul căreia ceilalți membri se adună. Alții te vor întreba care este numele lui Dumnezeu, adevăratul nume al lui Dumnezeu, pentru că este învățătura lor proprie, care îi separă de ceilalți. Alții te vor întreba care este ziua de odihnă. Este specifică lor, este învățătura lor și o vor accentua și o vor evidenția. Privind la comunitățile de oameni, comunitățile religioase, creștine din ziua de astăzi, vom vedea atât de multe lucruri care diferă, care s-au schimbat față de creștinii primului secol. Pe lângă faptul că au doctrine proprii, au început să facă campanii electorale în biserici, au început să se implice în politică, au început să își pună conducători care sunt plătiți de stat, care încasează un salariu de la stat. Toate aceste lucruri nu le găsim la biserica inițială, la biserica primară. Toate acestea au fost adăugate ulterior. Acestea sunt elemente care ne conduc la identificarea unei secte creștine, în contextul creștin. There is one faith, one hope, and one baptism, one God and Father of all.